On passe aujourd'hui à la leçon 11, la journée de Pierre. Ziua lui Pierre. La journée, ziua. L'eau, apa. De l'eau froide, apă rece. Se laver, a se spăla. Se lever, a se scula. Se brosser, a se peria, a speria. Se brosser les dents, a speria dinții. Se peigner, a se pieptăna. S'habiller, a se îmbrăca. Se diriger, a se îndrepta. Se préparer, a se pregăti. Se promener, a se plimba. Se coucher, a se culca. Le savon, săpunul. Chaque matin, în fiecare dimineață. Les livres de classe, manualele. Prendre, a lua. Les classes du jour, orele din ziua respectivă. On va continuer maintenant avec le verbe prendre. Je prends, tu prends, il prend. Nous prenons, vous prenez, ils prennent. Eu iau, tu iei, el ia. Noi luăm, voi luați, ei iau. C'est un verbe très important que vous devez savoir par cœur, pe care trebuie să îl știți pe de rost. Bon, à la page 98, il y a un exercice avec des questions. Que fait Pierre? Il se lave. Ce face Pierre? El se spală, oui ou non? Est-ce qu'il se dirige vers l'école? Se îndreaptă el spre școală? Oui? Non. Est-ce qu'il se peigne? Se pieptănă el? Oui. Pour la première image, da, pentru prima imagine. Și non pour la deuxième image. Quelle heure est-il? Cât e ceasul? 11 heures? 8 heures? Oui? Non? Oui? D'accord. Maintenant, s'il vous plaît, faites l'exercice 6, retrouvez l'ordre des mots. Regăsiți ordinea cuvintelor. Ah? Bun. Et après, on passe à la page suivante, page 99. Trecem la pagina 99 avec les verbes pronominaux. Cu verbele pronominale. Sunt niște verbe care au, ca și în limba română, asta, ele seamănă foarte bine cu verbele de același tip din limba română. Și o să vă rog să vă uitați în partea de jos a paginii, unde este verbul se lever, a se scula, și rețineți, vedeți cu roșu, retenez, je me lève, eu mă scol, tu te lèves, tu te scoli, il se lève, el se scoală, nous nous levons, noi ne sculăm, vous vous levez, voi vă sculați, il se lève, ei se scoală. Ceea ce este de reținut este că aceste verbe pronominale sunt foarte ușoare, sunt verbe de grupa întâi. Țineți minte, primul verb pe care l-am făcut, primele verbele au fost dessiner și parler, da? Cu terminațiile E, ES, E, ONS, EZ, ENT, da? Cu alte cuvinte, E,
S-E, ons, E-Z și E-N-T. Da? Țineți minte, toate verbe de grupa întâi, toate verbele pronominale sunt verbe de grupa întâi, deci sunt extrem de ușoare. Ceea ce trebuie să rețineți voi, trebuie să rețineți pronumele, da? Deci avem je me lève. Eu mă scol. Tu te lèves. Tu te scoli. Il se lève. El se scoală. Nu, vedeți? Se repetă. Noi ne sculăm. Vous levez. Voi vă sculați. Il se lève. Ei se scoală. Et remarcați, din nou cu roșu, je ne me lève pas tard. Eu nu mă scol târziu. Vedeți ne și pa unde sunt puse. Exact ca în limba română. Eu nu mă scol și la sfârșit de tot apare pa. Pentru forma interrogativă este recomandat formularea cu recomandată formularea cu est-ce que je me lève, da? Mă scol eu, târziu. Exercițiul pe care trebuie să-l faceți, să încercăm să-l facem, este exercițiul 3, da? Și de asemenea încercați și exercițiul 2 de deasupra. Da? Bun. Avem după aceea exercițiul 4. Vous lavez-vous avec de l'eau froide? Vă spălați voi cu apă rece? Oui, nous nous lavons avec de l'eau froide. Da, noi ne spălăm cu apă rece. Da? Și tot așa exercițiul 5, unde trebuie să înlocuim ce, nous, ce, me, ce, și să încercăm să traducem exercițiul 6. La journée de Pierre, ziua lui Pierre. Que fait Pierre chaque matin? Ce face Pierre în fiecare dimineață? Pierre se lève à 7 heures. Pierre se scoală la ora 7, il se brosse les dents, el își perie dinții, il se lave avec de l'eau froide et du savon et il se peigne. El se spală cu apă rece și cu săpun și el se piaptănă. Il prend son petit déjeuner, el ia micul dejun et ensuite il se prépare pour les classes du jour. Și apoi el se pregătește pentru orele din ziua respectivă. À midi, il prend son déjeuner. La ora 12, el ia prânzul. Il s'habille vite et à 1h moins le quart, il se dirige vers l'école. El se îmbracă repede și la ora 1 fără un sfert, el se îndreaptă spre școală. Qu'est-ce qu'il fait après les classes? Ce face el după ore? Il se promène dans le parc avec son ami Victor. El se plimbă în parc cu prietenul său Victor. Et le soir, și seara, le soir, il regarde la télé. Seara privește la televizor et se couche à 9h30. El se culcă la ora 9:30. Ultimul exercițiu pe care ar trebui să-l faceți este chestionarul, deci întrebările, exercițiul 1, répondez, răspundeți. C'est tout pour aujourd'hui, à la prochaine, au revoir.